Iubirea pentru semeni și chiar pentru animale ne face câteodată să devenim mai buni, mai demni și mai atenți la ce se întâmplă în jurul nostru. După ce a adoptat câini și pisici găsite pe stradă, o tânără din Sibiu a găsit adăpost la ea acasă și la ea în pat pentru 4 boboci de rață. E de apreciat faptul că atunci când unul dintre puișori s-a îmbolnăvit, Izabela l-a dus la veterinar, apoi, să-l poată îngriji mai bine, l-a luat la birou. Și pe soare și pe ceață, bobocei mei de rață, ziua întreagă stau pe lac și se scaldă mac, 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 și se scaldă mac, mac, mac. Izabela Paulescu este ziaristă și purtător de cuvânt la Consiliul Județean Sibiu. Iubește animalele de mică, iar atunci când vede că un animăluț suferă, își dă și sufletul din ea pentru a-l ajuta. Suferința ei este enormă acum, după ce a adoptat 4 pui de rață, iar unul dintre ei este bolnav. De unde această pasiune pentru rățuși? De când m-am născut, prima jucărie a fost un Donald Duck, care era mai mare decât mine. M-am născut la 8 luni și cică ăla era aproape dublu. Și probabil că de acolo undeva în subconștient să-mi prima dragoste pentru rațe. Eu dacă aș putea, aș deschide un fan, Donald Duck, club fan Donald Duck. Și rățușca asta, care cred că e o rățușcă, ce s-a întâmplat cu ea mergând pe bicicletă, m-am întâlnit în trafic cu un alt biciclist, care era într-o stare de revelion, în sensul că era în stare de ebrietate, și risca să le omoare. Erau 5 pui de rață. Pe ăsta n-am vrut să le iau sub nicio formă, că mi-a dat seama că o să moară, că n-are nicio șansă. Și mi-a zis că mi-l dă gratis numai să-l iau, să stea cu ceilalți, că dacă nu se prăpădește. Ajungând acasă, mi-am dat seama că nu stă deloc în picioare. Exact. Carmen, spre Carmen, te rog eu frumos, arată că tu ai mai progresat între timp. Exact. Mai facem câțiva. Cât timp are? 10 zile. De 5 zile dorm cu el. Dar de unde e ideea de a lua cu tine la servici? Păi aici programul, lumea poate crede că se termină la ora 16, eu mi-l termin și la ora 22. Și rața, mergând acasă ieri de urgență, am simțit că ceva se întâmplă cu ea. Când am mers acasă, bunica mi-a zis că e pe moarte, că nu mai suflă, că nu a mâncat. După ce am luat-o în brațe și a revenit rața. Am mers cu ea ieri, am fost la 3 medici veterinari care ne-au recomandat multă dragoste. Trebuie ținută în brațe și a început iară să mănânce. Dar tu nu ai o muncă doar de birou. Tu te plimbi mai multe birouri, mai pleci și prin oraș. Cum reușești să fugi printre ele ca să ai grijă și de rață? Of the record, am fost și cu rața la serviciu aseară la protestul care a fost în Piața Mare. Noroc că oamenii n-au zbierat, deci n-au probleme cu rața să se sperie. Voi vedea ce voi face în seara asta, că iară mergem la serviciu. Celelalte sunt ok? Da, deci sunt duble ca mărime și l-au bătut pe ăsta până l-au nimicit. Acum să vedem. I-ai pus un nume? Bubu. Bubu, care o bubă, deci n-aș vrea să zic buba, aș vrea să se vindece. Astăzi mergem și până la secția de infecțioase, că am avut aici o bubică. Am învățat ce este bană ocinu, știe de unguente, de ok, dacă îi zici de medicamente, s-a învățat cu ele. Și acasă, când eu nu sunt, e bunica mea și dacă nici bunica mea nu poate să aibă grijă în permanență, am un câine care e în vârstă de 15 ani. Și ăla este foarte milos, a crescut până acum pisici și când îi dă o limbă la ăsta, pe urmă trebuie resuscitat de drag, riscă să-l strivească. Deci deocamdată vine cu mine la serviciu. Izabela are 34 de ani și locuiește în Sibiu. Dacă nu s-a căsătorit încă și nu are copii, ea își îndreaptă toată atenția către oameni și animale. Nu de puține ori a adus acasă animale găsite pe stradă sau a găsit câte un loc de muncă celor care i-au cerut ajutorul.